Bogdan, ce ai făcut tu cu buzele? Buzele. Nu, bine. Ți-ai uns buzele? Ai grijă! Ce faci tu, prietene? Bogdan, dar ce fel de ruj tu? De unde l-ai luat? Ia-mi arată. Acolo, tot frumos. Asta e rujul nectariei, da? Nu, am eu. Nu e nectaria. A tu iau? Da, rujul mai sus. Buzele nectaria. Babah rujul. Babah, rujul tău. Nu, babah rujul tău. Babah nu rujul tău. Babah e gunoaiul. Du-și te uita acum în oglindă, Bogdan, hai să ne uităm în oglindă. Îți place cum te-ai vopsit? Nu place. Da? Și de ce te-ai vopsit așa, dacă nu-ți place? Acum șterge-te, da? De ce? De ce? De ce? Nu, du-te și ia un șervețel șterge. Dar de unde tu ai rujul acela? E pe masă. Dar cine ți l-a dat ție? Mama. Mama ți l-a dat? Asta bubut. Da, fetița nu și-a vopsit, dar băieții l-a vopsit cu ruj buzele. Are văvă?